Salut, dragi, bine m-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi ne vom schimba skin-ul, vom lăsa pe Steve pentru că vreau, nu la frienț aici, survival. Vreau să începem o serie de Minecraft pe survival. Încarcă-te, când mă aștept pe gheață, du-te, nu mă aștept pe gheață. Trebuie să mă dezobișnuiesc să pot să zbor. Mamă, ori pot să sar de aici până în apă, Mamă, că de ce să pot să sar eu fix până în apă? Să spargem lemne. Stai. Așa. Luăm niște lemne de aici. Opa. Așa. Luăm lemne și vom încerca să facem niște armură. Așa. Și acum să luăm un pic de dirt, că o să avem nevoie când să ne cățărăm sau ceva. Așa. Să luăm și asta, hop. Și dacă nu o să prea vorbesc, este că mă cam duce un pic gâtul și nu prea pot, dar voi încerca. Avem destul de dirt, vreau să merg să mai iau niște lemne. Așa. Am mai luat lemn. Și după aia vreau să fac, dacă pot să fac un târnăcop din lemn. Așa. Să mă uităm acolo cu cei, hop. Și să spuneți în comentarii dacă vreți să facem Andrei reacționează la mape făcute. Știți că am o aplicație care îmi dă tot felul de mape care sunt deja făcute. Cu Titanic și să-mi spuneți cum ați vrea ce ați vrea să fac, cum ați vrea. Știți? Și așa voi alege din comentarii. Dacă alegerea voastră nu a fost pusă în video, mai scrie o dată în celălalt video și poate o voi vedea și poate o voi pune pe a ta. Și îmi și dimineața acum, de fapt e prânzul, pentru că este ceasul, ia uitați-vă și voi stai. Măta de dirt. Este ora 11:30 și eu chiar la ora asta puteam să fiu undeva, dar am zis mai bine nu, las că vreau să filmez un episod. Să vedem aici. Așa. Hop, hop, hop. Stai, hop. Atâta. Așa. E bine. Ce mă schimb, bom. Așa. Și te mai avem aici. Unde?
Iar aici. Așa. Așa. Și am mai luat niște din lemn și am să spargem dărtul ăsta să-l mai avem. Să mai avem nevoie. Gata. Hop, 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 hop. Așa. Să mai... Uite, cărbune. Ne-ar trebui și niște cărbune. Cărbunele știu că se sparg extrem de greu. Din câte știu eu. Din câte știu eu. De fapt, nu chiar așa de greu, dar se sparg destul de greu. Sau nu, la asta ne trebuie mai băi întâi lemn. Lemnul cred că e cea mai importantă unealtă. De fapt, cel mai important lucru din Minecraft. Serios, acum din lemn poți să construiești. Deci, cam așa, mamă, deci dacă pot să sar din asta până în apă, sunt cel mai tare din plecare. Voi sări. Mamă, cum am aterizat. Uitați-mă fix de acolo de sus de tot. Am sărit. Și am aterizat fix aici în apă. Dacă nu aterizam de acolo în apă, nici mai ajungeam jos și eram deja mort. Hop. Așa, să mai urcăm puțin. Hop. Să spargem asta, așa, să luăm lemn. Nu știu de vreau să mă duc în față, dar da. Magie. Magie. Și așa, și acum ne uităm în sus și spargem. Luăm cât de mult lemn putem. Vreau să văd dacă pot să fac un topor. Pot? Nu, eu nu pot să fac topor. De ce? Uf. Uitați-vă la skin-ul meu. Este Steve, cel mai drăguț. Așa. Așa. Să luăm cât mai mult lemn. Și dacă nu în episodul ăsta, sigur în episodul următor ne vom apuca să construim ceva. Pentru că se așterne seara. Nu aici. Așa. Să mergem. De fapt, unde să mergem, fraților? Deci nu ziceam, deci am așa niște gânduri. Deci eu filmez acum Minecraft și mă gândesc la headball. Deci ceva wiki. Wiki-tiki. Așa. Vreau să sparg numai cu mâna de acum înainte. Cred că spargem mai repede. Așa. Așa.
Așa, să spargem. Să luăm mult lemn, ne trebuie extrem de mult. Oameni buni, cred că va trebui să ne apucăm de construit ceva, că cam vine seara și nu prea îmi place seara. Că nu am cu ce să mă bat dacă aș fi avut sabie și măcar chest plate. Chit că e de lemn. Ar fi fost bine, dar... Holy fuck. Așa. Așa. Mama mea este beznă totală. N-am nici torțe. Mă apuc. Apple. Gata, avem ce mânca. Așa. Să construim ceva aici, măcar de 2 blocuri. După aia asta liniștit că după aia îl sparg. Dar lasă. Așa e bine până acum. Nu m-am avut că n-am cu ce să mă bat. Dacă aș fi avut cu ce să mă bat, nu m-aș fi culcat, că... Nu. Așa. Și eu cred că vom sta aici până se face zi. Bună, oameni buni, am revenit. S-a făcut și zi între timp. Bă, să știți că construcția asta chiar e bună ca să stau aici seara când se întâmplă ceva. Dar nu vom sparge. Ai, mă, cam e curul. Nu mai da. Respawn. Să că am dat mai meniu. Da. Cam atât am cu acest episod. Dacă vă plăcut, nu uitați, apăsați butonul de like. Eu am fost Andrei și până data viitoare, pa, pa!